Două istorioare duhovnicești cu folos sufletesc. Prima s-a întâmplat la mănăstirea Sfintei Ecaterina din Sinai, unde unul dintre călugări avea drept ascultare să curețe cărarea pe care părinții mănăstirii mergeau la biserică, de asemenea să curețe de praf spațiile din jurul chiliilor monahale și să facă curată în jurul bisericii. Această ascultare era foarte obositoare, mai ales că și biserica mănăstirii era foarte mare. Cu toate acestea, a observat acest monah de mai multe ori că în fiecare vineri, înainte să-și înceapă ascultarea, să facă curat, cărarea de la chilii până la biserică era deja curată. S-a întrebat cine era cel care curăța cărarea și s-a gândit că poate era vreun alt părinte căruia era milă de el, pentru că această lucrare era obositoare. După o slujbă de priveghere, dimineața s-a trezit părintele, după ce s-a odihnit puțin, după slujbă, și fiind ziua de vineri, s-a dus să își facă ascultarea ca de obicei. Ieșind din chilie, a văzut un beduin cu numele de Salem, care curăța cărarea. Salem era portarul mănăstirii în fiecare vineri. Era un om foarte bun, pe care părintele Pavel, iconomul mănăstirii, îl respecta foarte mult și, cu toate că acela era musulman, întotdeauna îl saluta cu drag și îi spunea câteva cuvinte frumoase lui Salem. Monahul care trebuia să curețe cărarea l-a întrebat pe Salem dacă a luat binecuvântare să facă acest lucru, să facă curat. Acela i-a zis că nu a primit binecuvântare și l-a rugat să nu îl certe. Apoi i-a spus că face lucrul acesta pentru că femeile din satul lui l-au trimis să adune praful de pe tălpile papucilor părinților mănăstirii, praf care se lăsa și pe cărarea spre biserică. Atunci când în satul respectiv de beduini, de musulmani, când se îmbolnăveau copii, seara puneau acest praf părinților sub salteaua patului în care era pus copilul respectiv bolnav și până dimineață copilul sau copiii respectivi se făceau bine de orice boală aveau. Atunci călugării a spus să continue să facă așa cum crede de cuvință și să adune Salem praful acela de care avea așa nevoie satul respectiv pentru a se izbăvi de boală. În vreme ce astăzi în Grecia și în alte țări mulți oameni, din păcate, intră în biserică cu frica de a nu se îmbolnăvi de așa numitul coronavirus, iată că cei de altă credință, neortodoxi, având încredere în harul Domnului Iisus Hristos, se mulțumesc și cu praful de pe tălpile papucilor părinților din mănăstirea Sinai, pentru ca Dumnezeu să lucreze vreo minune prin acesta. A doua istorioară se numește Păstorul care vorbea cu Hristos. Un păstor s-a dus la preot să se spovedească și acesta i-a spus: să mergi pe drumul cel drept și te vei mântui.
A ieșit apoi păstorul de la spovedanie și s-a uitat, a văzut un drum într-o parte, un drum în altă parte și un pic mai încolo a văzut un drum care era drept. Nu înțelesese faptul că duhovnicul îl sfătuise să țină calea cea dreaptă a mântuirii în viață. În simplitatea lui, păstorul a văzut acel drum drept și a pornit pe el, pentru că preotul îi spusese să pășească pe calea cea dreaptă. S-a dus vreo 2 zile și a ajuns la o mănăstire și a bătut în poartă. Monahul care i-a deschis l-a întrebat: ce vrei? I-a răspuns acesta: sunt păstor, m-am dus să mă spovedesc și preotul mi-a zis să pășesc pe drumul cel drept. De vreme ce am ajuns aici pe drumul cel drept, vă rog să mă lăsați să rămân ca să îmi mântuiesc aici sufletul. Să-i spunem despre aceasta starețului, a zis monahul acela și l-a dus pe păstor la stareț. Starețul a spus: ești bătrân, ești lipsit de carte, ce să facem cu tine la mănăstire? Însă dacă vrei să rămâi, i-a spus păstorului, haide să faci curat în biserică. S-au dus în biserică și văzându-l pe Hristos pe cruce, plin de nevinovăție și de simplitate, păstorul a zis: de ce l-ați răstignit pe fratele acela sus pe cruce? Monahul care l-a condus i-a zis: pentru că nu făcea curat cum trebuie în biserică. Astfel că păstorul a stat o zi, 2, 3 în mănăstire, însă apoi n-a mai putut să rabde și s-a dus la cel răstignit și i-a spus: de 3 zile sunt aici și n-am văzut pe nimeni să-ți dea puțină apă și îmi este milă de tine. Martorul mi este Dumnezeu că nu voi mânca nici eu dacă nu cobor de pe cruce să mâncăm împreună. Prea bunul Dumnezeu a văzut simplitatea păstorului și într-adevăr a coborât Fiul lui Dumnezeu de pe cruce și au mâncat împreună. După ce au terminat de mâncat, păstorul a spus: urcă-te din nou pe cruce, să nu te vadă ceilalți părinți și să te pedepsească mai mult, pentru că îmi este milă de tine. Și atunci Hristos a urcat din nou pe cruce. Au trecut iarăși 3 zile și din nou a zis păstorul: nu voi mânca, frate, dacă nu cobori să mâncăm împreună. A coborât iarăși Hristos și după ce sau în timp ce mâncau, i-a zis: eu am ca tată pe un împărat care este foarte bogat. Pentru că tu m-ai găzduit aici, fără să știe nimeni, și mi-ai dat de mâncare, te voi lua și eu în palatul tatălui meu pentru a te găzdui acolo. În acel timp, când discutau Hristos cu păstorul, a trecut un monah și i-a văzut și s-a dus apoi la stareț și a zis: părinte stareț, omul pe care l-ai adus, l-ai primit aici în mănăstire, vorbește cu un tâlhar și o să ne tâlhărească. Starețul i-a zis: du-te și întreabă-l pe păstor cu cine vorbea înainte. S-a dus acesta și l-a întrebat: uite, te-am văzut că vorbeai cu cineva, cine era acela? Nu-i spune starețului, însă era fratele pe care l-aveți răstignit acolo sus pe cruce. Eu îmi aduc porția mea de mâncare și mâncăm împreună și mi-a spus că tatălui este împărat și mă va lua împreună cu el în palatul tatălui său ca să mă găzduiască acolo. A rămas fără cuvinte monahul respectiv, s-a dus la starețul și i-a zis: acest om, păstorul, este sfânt. Iată ce se întâmplă. Și i-a povestit toate. Atunci starețul a chemat pe păstor și i-a zis: te rog să-i spui fratelui nostru să mă găzduiască și pe mine. Îi voi spune. S-a dus păstorul în biserică și a zis lui Hristos: frate, să-l luăm și pe stareț să fie găzduit de către tatăl tău. Se poate? I-a răspuns Hristos: nu, starețul nu este primit în palatul tatălui meu. S-a dus păstorul la stareț și i-a spus: mi-a zis fratele nostru să îți spun că nu ești primit în palatul tatălui său. Când a auzit acestea, starețul era aproape să moară de
supărare și a zis apoi: te rog, fiul meu, să îl rogi să mă ia și pe mine. S-a dus din nou păstorul la Hristos și a spus: frate, te rog de dragul meu să luăm și pe starețul, pentru că iată, el ne dă pâine și mâncare și putem să mâncăm împreună. Și a răspuns Hristos: de dragul tău să-i spui starețului să se pregătească și peste 9 zile îl vom lua. Păstorul i-a spus starețului, care s-a pregătit, s-a spovedit, s-a împărtășit și după 9 zile a murit. L-a mântuit pe stareț, iată, nevinovăția și curăția sufletului păstorului. Să fim atenți la lucrul acesta, pentru că de aceea zice Hristos: fericiți cei săraci cu Duhul. Și ca o notă de final, în vremurile din urmă în care am ajuns acum, nădejdea noastră este în oamenii lui Dumnezeu, pe care Domnul i-a adus în calea noastră, cu care ne-am întâlnit, pe care am cunoscut și care constituie cel mai mare dar al milostivirii Lui față de noi. Și de dragul lor și pentru ca lupta noastră să nu fie în zadar, Dumnezeu ne miluiește și ne va mântui. Slavă lui Dumnezeu pentru toate!